Salutare, dragi prieteni! În videoclipul de astăzi vă vom arăta cum mulțim noi via prin butaș. În primul rând ne trebuie un pet de 5 litri. În acest pet vom pune nisip și pământ. Adică nisipul cu pământul îl vom amesteca jumate la jumate. Pentru că nisipul ține mai mult timp apă în el și ținând apă mai multă, șansele sunt mai mari să se prindă. Vom folosi cantitățile de pământ și nisip egale. Nu stăm să măsurăm cu vreun vas anume sau ceva. Lăsăm puțin spațiu să punem apă. Acum ne pregătim joardele de vie. Și le vom înfige în acest pet. Putem face butașii aceștia de viță de vie cu rădăcini și în apă, dar în apă nu sunt rădăcinile solide ca rădăcinile de pământ. Și alea care sunt în apă atunci când îi plantăm în pământ sunt șanse mai puține să se prindă în pământ, pentru că în apă este altceva și în pământ nu mai merge cum merg în apă. Așa, ăștia care fac rădăcini în pământ și îi mutăm din acest pet în normal unde vrem noi să-i plantăm, atunci se prinde mult mai bine. Noi acești butași îi facem primăvara sau începând cu luna lui februarie până la sfârșitul lunii lui aprilie. Îi putem pune în bidon pentru a face rădăcini. Noi punem la butășit aceste coarde de vie, le punem în luna lui februarie. Cel târziu, în iunie, au rădăcini, dar în iunie nu îi mai putem planta afară pentru că este cald și ni se usucă. Și atunci trebuie să le lăsăm în acest pet până în toamnă ca să le putem planta sau în primăvara anului următor. La o distanță de fund, la fundul bidonului, o să dăm niște găuri la o distanță de 5 cm. Facem niște găuri să scurgă apa. Dar dăm găurile mai sus pentru ca aceste vițe de vie este până la fundul bidonului jos de tot
și atunci capătul la joardele astea stau pe fundul bidonului, adică aici jos 4-5 cm se păstrează apă continuă, adică îi putem uda la 2 săptămâni sau și mai rar pentru că păstrează apa aici jos în ăștia 5 cm. Un mic sfat, dacă le puneți acum la butășit, păstrați-le undeva la un loc cu lumină, dar să nu înghețe. Undeva unde este mai căldură până spre primăvară încolo și spre primăvară le puteți pune oriunde și le udați, cum vă spusărăm, la o săptămână, la 2 săptămâni, depinde unde le puneți dumneavoastră și cât de repede se usucă pământul. Haideți să vă arătăm și rezultatele, adică în acest pet am băgat la butășit anul trecut la sfârșitul aprilie vreo 5-6 coarde și ăștia sunt rezultatele. Noi îi puteam pune astă toamnă în pământ, dar nu am avut timp de ele și le punem acum în pământ. Le scoatem din acest pet și le punem acum în pământ. Hai să vedem și ce rădăcini au. Să-l tăiem petul ăsta ca să putem să scoatem din el. Tăiem cumva să nu tăiem și rădăcinile. Ăsta l-am lăsat neudat de ceva timp. L-am băgat la scuteală undeva, adică la căldură, să nu stea asta iarna afară, pentru că îngheța. Vă dați seama, e pământ puțin. Pământul a fost făcut cum făcurăm și pe acesta, jumătate pământ, jumătate nisip. Hai să vedem ce rădăcini avem aici. Ia uite cum arată. Trebuie să-l fărămăm ușor. Dacă nu vă spusei, dacă nu l-am mai udat din timp. Ia uite. Ia uite. Ia uitați aici rădăcinile. Vedeți și dumneavoastră rădăcini destul de solide, rădăcini destul de multe. Are șansă acest lăstar de vie de 100% să se prindă. Hai să scoatem și pe ailalți. Ia uite. Avem și unul care rădăcini foarte puține. Asta este. E pământul tare, nu l-am udat de ceva timp și trebuie să-l dăm jos ușor ca să nu rupem rădăcinile. Cum vă și spusărăm, în pământ să fac rădăcini ca lumea, adică merg mai greu rădăcinile, dar sunt mult mai solide ca acele rădăcini care le facem în apă. Cum vă spusărăm, acum mergem și le plantăm în grădină unde vrem să le punem. Ia uite și pe aceasta. Ia uitați. Deci din 5-6 lăstari care am avut acolo puși, 3 au rădăcini foarte bine și al 4-lea, din câte se vede, mai puțin. Această metodă, cum vă spusărăm,
durează un pic mai mult, dar este 100% sigură și nu veți munci degeaba. Adică ăștia sunt rezultatele la această vie. Cam asta este cu mulțitul viței de vie. Noi vă mulțumim frumos că ne vizualizați. Lăsați-ne și nouă un like, o vizualizare, un comentariu, o distribuire dacă vreați dumneavoastră. Vă mulțumim frumos tuturor. Să aveți o zi bună. Salutare!